Bună ziua! Astăzi pregătim o prăjitură cu foi de cacao cu cremă de vanilie, 2 lingurițe de oțet, peste care punem 7 grame de bicarbonat de amoniu pentru prăjituri. Lăsăm să se stingă. Peste ouă punem un plic de zahăr vanilat de 8 grame sau orice vanilie avem, 150 de grame de zahăr, 150 de ml de ulei, 150 de ml de lapte, 2 linguri rase cu cacao, asta înseamnă 30 de grame, aproximativ 600 de grame de făină, peste care punem bicarbonatul de amoniu stins cu oțet. Amestecăm. Formăm un aluat din care vom întinde foi. Trebuie să avem un aluat potrivit. Nici moale, nici gros. Punem și cuptorul la preîncălzit, la 180 de grade. Intră toată făina, 600 de grame. 620, contează mult cât este oul de mare, cât este făina de uscată, deci punem făină atât cât este necesar să putem întinde foile. Scoatem aluatul pe masă să-l lucrăm mai ușor. Am mai luat o lingură de făină. Aluatul pentru foi nu se frământă mult. Când rămân așa degetele în urma degetelor în aluat, este gata, nu mai punem făină. Acum vom modela foile. Voi face 3 foi mari, pentru că eu am tava de aragaz mare, de 38 pe 46. Și le voi da în 2 ca să obținem 6 foi. Lucrăm direct pe hârtia de foc pentru că se lucrează ușor. O înțepăm furculița să crească uniform. Dacă vreți să îndreptați marginile perfect, le îndreptați. Eu așa o las. Și o coacem pe dosul tăvii 10 minute. Și apoi continuăm și cu celelalte 2 foi, tot la fel. Așa arată foaia după 10 minute. Chiar dacă nu este rumenită, nu trebuie. Când apăsăm așa, trebuie să nu rămână urma degetului în ea și este coaptă. După ce se coc foile, pregătim crema. Avem nevoie de 750 de ml de lapte. Mai bine de jumătate din el îl punem la fiert. Păstrăm puțin. Și apoi mai avem nevoie de 5 gălbenușuri cu un praf de sare, un plic de zahăr vanilat, pun eu vanilie, ce dorim, ce avem, pun și o fiolă, o esență, dacă aveți extract este și mai bun, 200 de grame de zahăr pe care îl batem cu gălbenușul, vom mai folosi și 70 de grame de făină, și la urmă de tot 250 de grame de unt. Acum începem și punem puțin câte puțin lapte să se topească zahărul și să se amestece bine cu făina. Facem crema.
din laptele fiert, turnăm puțin câte puțin peste gălbenușul de ou, să nu facem omletă. Și apoi punem să fiarbă. La foc mic amestecăm până se îngroașă crema. Crema fiartă o dăm prin strecurătoare și apoi o acoperim și o lăsăm să se răcească. O acoperim așa să nu facă crustă. Și apoi o mixăm cu untul. După ce s-a răcit crema, batem untul, spumăm untul cu 2 plicuri de zahăr vanilat. Și apoi din cremă luăm puțin câte puțin și punem peste untul bătut spumă. Și așa până încorporăm toată crema. Apoi umplem prăjitura. Am pregătit tava. Și punem foaie cremă și așa până le umplem pe toate. Apoi mai apăsăm așa să se fixeze bine crema și împachetăm bine și o lăsăm la rece câteva ore, 6 ore, 8 ore, cât mai mult. După ce s-a răcit bine prăjitura, am pregătit 100 de grame de ciocolată pentru glazură, ciocolată neagră și 50 de grame de ciocolată albă. Vom face o glazură marmorată. Ciocolata albă am pus-o într-o pungă. Pun 2-3 linguri de ulei peste. O strâng bine și o topesc într-un castron. Pun apă opărită în castron peste pungă și o lăsăm să se topească. Restul de apă îl fierbem, punem castronul cu ciocolată neagră peste și îl fierbem la aburi. Să nu atingă castronul apa și punem și peste ciocolata neagră 2-3 linguri de ulei și o lăsăm să se topească. S-a topit ciocolata la baie de aburi. Acum o turnăm peste prăjitură. O întindem bine pe toată suprafața. Apoi o punem pe cea albă, s-a topit și îi tăiem un vârf foarte fin la punga în care am pus-o. Și apoi cu un băț tragem linii. O lăsăm să se închege ciocolata, o dăm la rece și apoi o porționăm. Cam după 10 minute s-a închegat și ciocolata. Acum să vedem cum arată și în interior. Așa arată prăjitura. Este foarte gustoasă. Se moaie din ce în ce mai bine. Cu cât stă mai multe zile, cu atât se moaie mai mult. Este foarte, foarte bună. Simplu și gustos. Poftă bună!